Tot 18? Am trecut tot 18. Da. 18. Păi și când împlinești 19? Da. Cam cât am? 40 de ani. Păi un 18 ori poate. 40 de ani, dacă îi stau acum victim. 50. Zici că ai 60 de acum. Da. Ești tânără asta la 50 de ani. L-aș fata sau și harul. Da? Uite-te eu, uite-te, Ce față e? Da? Da, mă. Uite-ți la băieții. Bun, băieții. Da și de la băieți. Trebuie să iei ceva, da? Ce e frumos la un băieț? Dar mai mușești? Ia să nu știu. Nu mușești? Ia cât... Nu știu. Dar am văzut că ai făcut un gat. Ia, ce târnă. Bun, da. Băi, cât e să... Ia zolea că nu știu. Văzut tare să nu știu. Băi, ce nu... Băi, ce nu rău la mine. Dar și nu-i să Salina. Ați primit capra? Da? Ați primit capra? Da. Nu știu când Nu am... am primit capra. Da? Dar capra mare. Da. Și ei da ceva? Te-am dat 10.000 la capra. 50.000 euro? Da. Euro? A, lasă. Dar să-i bani, să ești bănos. Ești bucat? Da, dar m-am spus la capra, uite, nu-mi fugi, uite. Da? Nu-mi fugi. Nu? Dar am trebuit... Dar cine ți săgetează așa? Cine ți la magazin? Tot timpul să mă fac cumpărături cu mai, da? Da. Da? De aici nu vine la magazin? Ești medicinul familiei? Și cel mai mic trebuie să duc la cumpărături. Ce râzi? Dar tu mușești? Nu mușești? Tu nu mușești? Nu știu, Da. Tu trageți gări amândoi fumat aici. Băi, dar tu nu mușești? Eu? Nu. Băi, ce faci? Rulecă, uite, pantofii ăștia mici. Cum de ce rule? Așa eu. Bă, dar și pantofuri îți ai. Da, eu. Tu de ce nu ți-ai alții? Și o prietenă ai și tu? Nu, Un nu. prieten, un prieten. Am un prieten. Am un colegul meu. Și care să Să la care să la blocul ăsta de aici. Dacă să arăt acum. O mai veni pe aici. Da. M-am venit la... E da la papacioc? Nu, Da, Nica, da. Nu mușcă? Nu mușcă, dar mușcă tare. Nu mușcă la Mușcă mușcare? tare, dar... Te pălește. Se nervează și te pălește. Da. Mă pălește pe mine. Zice că trag ăla și mă trage de acolo cheltuiesc, da, mă, de acasă. Vine la tine, de ce omul ăla. Dar tu trebuie să te berberești, da? Da. Nu știu când te E berberești. sărbătoare. Ai sărbătoarea, să te berberești. Și sărbătoarea? Și sărbătoarea. Nu știu. Tu cum o știi, nu știi? Nu știu. Că ți pare mai erratic. Botează, Andrei. O botează, dar o Dar ce te cheamă? Marius. Marius? Sfântul Marius. Doare. Oare, ești la sau? Că dacă e ziua mai și de că e ziua mea, de ce nu zici la mulți ani? Cam mulți ani. Mulțumesc. Dar și de ce e la magazin? Nu mai spui nimic? La câțiva ani s-a dat mai asta? Are ceva, mă. Nu te încoși. Nu pot și eu să cu capra. Da? Dar tu l-ai făcut curatul? De ce? Am fost Și când te duci? Am fost cu capra, am fost cu Luciu, am fost cu Steaua, Olinda. Dar zici că n-ai fost. Iar nu am fost. Da? Iar nu. Socova ai Am fost? fost cu Socova. Și ești vreau. Mic, adică Cum mic? niciun bani nu era. Nu ai Dar cum, băut. tu ai cântat, dar nu ai jumat? Dar tu la cât carte ai cântat acum? Nu, 30 bani. Dar zici că atunci nici un ban, doar. Nu mai băut, să știi. Și îți trag de sport bătrâne. Dar cine ești la 18 ani? Ești nu doar, nu? Dar tu, pe unde, știi câte ani ai? Nu. Nu știi? Dar ce nu știi maica? Aia nu, nici eu nu. Nu, Am întrebat. nici el nu știe? Nici eu nu știe. E viziră ca de mine. E bună, e mare cel. Da, dar eu, dacă sunt mai măritor, e tot pe trag. Ha? Colegul meu m-a făcut prost. Ce târnă, ce târnă. Ia bunul, dracu, e prost și caut. Tragul meu cu De ce? Păi de ce fac acum? Hai să vorbim cu Nene. Nene, ca 18 ani. 18 ani are. Ce la el? 18 are. La pătrat. Dar asta mai e unul tot ca el.
jos, lângă el acolo. Uite cum îl cheamă. Bă, dar Hai, chiar, ai hai, spus un hai, român? hai. Nu, nu știu nimic. Un băiet așa, sau un băiet ai spus, nu? Bă, dar ce vrei să spus, un băiet sau o fată? Nica, nici o fată. Un băiet, adică. Nici un băiet? Dar ce vrei să spus? Nica. Îți plac animalele, ce? Ei, bă. Ai vrea să spus un cocoș în Nu, nu. Hai, și te rușineze, vină cu aia. E, mă, ce faci, pleci? Am plecat. Hai, aduci și pâine și mai vin înapoi, mai stai din urmă. Pa. Ha.